și bine ați venit la al doilea episod din Shotgun Dead Zone. Suntem aici. Așteptăm să ne bagem meci. Da. Am văzut că am avut vreo 10 vizionări, mi se pare, la primul episod și am zis că dacă chiar este apreciată seria să mai fac. În acest episod nu voi juca decât un meci, cred. Dă-i, tată, dă-i. Dă-i, unde e? Ce am făcut, frate? Da, nu mă pricep la jocul ăsta de luat, mai bine joc tabinet. Că știu mai bine. Bine că ar fi jocul greu, dar nu mă pricep la jocuri cu shotgun în general eu. Dar bine că mor. Cred că o să ies pe ultimul la meciul ăsta. Nu a lăsat bombă. Mamă, și-am și văzut că a lăsat bombă, ce prost sunt. Da, pe ultimul loc sunt, ce-am zis. Eu nu o să pun doar episoadele în care o să ies pe unul pe doi sau așa, pentru că niciodată nu o să ies pe locul ăla. Joc episod, indiferent că ies pe ultimul, indiferent că ies pe primul, joc un episod. Îmi bag în episod, că meciul ăsta oricum nu prea am făcut nimic bine și așa cred că să ies pe ultimul episod. Pe ultimul loc, nu pe ultimul episod. Dar de ce nu l-au omorât pe ăsta, e întrebare. Bă, păi cât am tras eu ăla nu l-am omorât. Fucking shit, nu bine, nu mai contează. Chiar n-ai ce. Aoleu, tot nu merge. Nu reușesc să-mi pun și-o pe nimeni, nu știu. Ce să zic, nu știu ce să fac. Nu reușesc să-mi pun și pe nimeni și eu. Uitați, nici pe la care eram în spate, de nu am reușit să-mi... A, bă, da. Am împușcat și unul și după aia am murit. Imediat, așa că am terminat pe 12. Da. Am terminat pe locul 12. Da, nu s-a terminat. Nu s-a terminat. Da, acum s-a terminat. Da, ultimul loc eu l-am luat. O să mai jucăm un meci, chiar dacă am zis că poate reușesc să fac ceva mai bine. Chiar dacă am zis că o să jucăm doar unul, o să mai joc. O să mai fac un meci. Shotgun Dead Zone este chiar un joc foarte tare. Deci, e chiar foarte șmecher jocul. Am mare noroc că l-am găsit. Dar problema e că n-am mare noroc la cum joc, sunt foarte slab. Uitați ce repede s-a încărcat serverul acum. Cât am stat până am intrat în primul meci.
un kill. Sunt bun. Unde este? M-a omorât. Mi-a dat la voi și m-a omorât acum. Mamă, puteam să-l omor și pe ăsta. Mamă, suntem doar 6. Deci e clar pe ce locuiesc. Nu, e clar o treabă. Că ies pe 6. Ce-am tras aici? Că n-am cum, că nu cred că e posibil să am aici până acolo. Foarte departe. M-am omorât ăla. M-am băgat acolo, am vrut să-l împuși pe ăla, dar m-am omorât ăla altul de acolo. Nu l-am văzut. Nu am văzut episodul, doamne, trebuie. Când am murit data trecută că suntem 6. Da, acum ies pe 6. Sigur. Ies pe 6. Dar de unde ai mai tras, frate, acum? Frate, n-am văzut așa ceva. Mai... Nu știu. Ia. Nu. Dar de unde trăgea? Uite. Mă mor. Foarte șmecher, frate. Am picat pe 10. Nici pe ăsta lângă mine nu pot să-l omor. Doamne ferește, sunt slab, rău de tot. Nu sunt necesar să omor și pe ăla de 2 metri. Nu știu, prima oară vreau să facă spawn blitz ăla. Sau cum nebe îi se zice la jocul ăla. Mamă, și termina numai pe locul 1 la ăla. Ăla ăsta, bine, să-l fac pe stare grafică, am avut tot ce trebuie, mamă, dacă... Nu, mă, ce clar, mă omoară toți. Nu pot să fac nimic. Am omorât și eu pe cineva. În greșeală. Sunt pe 9. Am așa termin. Dar de unde a venit ăla? Sau de unde a tras? Că eu îl omoram pe ăla, dar ce să mai omor? Că acum nu mai încerc să mai omor. Ăsta e cu hack. A, ba nu. Un gol, de ce? Sau avea hack ăla sau ce? Sau de ce ieșea chestia aia mov din el? Steluțele alea mov din el. Sunt bun, l-am omorât pe ăla cu hack. Că avea hack. Am omorât și-o pe ăsta. M-a bușit acum cu de grenade, sigur. Că de-aia m-a aruncat. M-am după ăla, dar vine altul.
S-a terminat meciul. Pe locul 8 am terminat. Da, locul meu de principiu, ca să zic așa. Locul meu de onoare. Da. Și cam atât a fost și cu acest episod din Shotgun. Până la următorul episod, Lesnivar, noroc!